Povestea spune că trăia odată undeva într-un cătun îndepărtat un moș și o babă. Doi bătrâni uitați de Dumnezeu pe pământ, săraci și cavai de ei. Toată averea lor erau două rătăni amărâte și un bordei vechi și dărăpânat unde-și trăiau bătrânețile. Baba avea o găină, iar moșul un cocoș. Găina babei se oua în fiecare zi, ba chiar de câte două ori. Și baba mânca o grămadă de ouă, fără să-i dea moșului niciun. Draga băbuții, ia să văd ce minune ai săvârșit. Ia uite, măi, moșnege, ce găinuță harnică și de ispravă am. Nu e ziulică de la Dumnezeu să nu-mi facă câte două ouă? Ia nu te mai lăuda atâta, măi muiere hapsână și răutăcioasă. Mă duc de grabă să-mi fac de aleguri, că m-a apucat o foame năprasnică. Cucurigu! Cucurigu! Măi, babă, mănânci ca-n târgul lui Cremene! Fii milostivă și învrednicește-mă și pe mine cu vreo două ouă, să-mi astâmpăr și eu foamea. Ia, dar cum să nu? Ia mai puneți pofta în cui, că n-am ouă de dat. Bate și tu, pintenogul cela de cucoș, poate va săvârși vreo minune și să ouă și el ca găinuța asta mea harnică și isteață. Rea și hapsână ești, măi babă, de nu te lasă inima să mă fericești măcar cu un ou. Ba, mă mai și înveți să-mi bat cocoșul. Nu, ce crezi, mă, moșnege, mă, că asta ouă de capul ei? Am bătut-o, de i-au sărit fulgii, până s-a dat pe brazdă și a început să ouă. Cucurigu! Cucurigu! O, firei să fii tu de cocoș pintenoc și neisprăvit, că nu-ți mai bagi limba în gură cântând câte ziulica de mare! Na, că-ți dau eu bețe pe spinare câte-ți trebuie și nu mai stric mâncarea cu tine degeaba. Bine grăiești, moșule, că poate s-o băga mințile în cap și s-o apuca de ouat. Și nu ți-ai mai auzit toată ziua pliscu că ne scol cu noaptea în cap de încrezut și fălos ce ești. Și uite așa... Moșul nostru, pofticios din calea afară și hapsân, se lua după gura babei, prinse de-ndată cocoșul și dădu o mamă de bătaie de-i săreau fulgii prin ogradă. Cocoșul chirăia cât îl țineau puterile de durere.
Mergând el pe ulița de la marginea satului, se întâlni cu două gâște din vecini ce ieșiră la plimbare. Da, da, ce zor te fugărește de bezmetic pe ulițele satului, mai cu metre. Că nu te-am mai văzut ieșind din o gradă până azi. Da, da, iată, m-a bătut moșneagul și m-a alungat. Nervos că nu i-am făcut ouă. Ga, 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 bine ți-a făcut, că ești prea încrezut. Și cât îi ziulica de mare, stai cocoțat pe gard, ga, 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 fălindu-te cu creasta ta cea roșie și cu pămătuful de coadă colorată. Ga, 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 ga. Bucurați-vă voi că scăpați de mine. Să vedem noi cine vă mai trezește dimineața, când noi mai fi eu. Da. Merse cocoșul ce merse pe un drumeag la ieșirea din sat și numai iaca. Ce-i văzură ochii? O punguță frumoasă se afla taman în mijlocul drumului. Nu stătu mult pe gânduri cocoșul nostru, apucă de grabă punguța, o desfăcu cât ai bate din palme și ce-i văzură ochii? Doi galbeni strălucitori. Cum văzu minunea asta, cocoșul făcu stânga împrejur cu punguța în clonț spre casa moșneagului. Mergând cocoșul nostru spre casă, îl ajunse din urmă o trăsură cu un boier și un vizitiu ce mergeau spre palat. Cocorigo! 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 Măi, viziteu, mergi mai cu băgare de seamă că m-a luat răul de la atâta hurducăială. Bă, să-mi fie cu iertoare, stăpâne. Cocorigo! Un cocoș îmi tot taie Cocorigo! Calea. Cocorigo! Măi, ia de-te tu jos! Și vezi ce are cu coșul cel amplis. Cocorigo! Brrr, căluțule, nu mai alerga cu atâta țâfnă, că doar nu ai nicio grabă. Băgare de seamă, să nu-ți scape încrezutul cela de crestat. Vizitiul merse tiptil în spatele cocoșului, îi înșfăcă punguța din cioc și îl lăsă în mijlocul drumului de izbeliște. Cui pintenogule și nu mai zbiera, că nu mai vezi tu punguța de la mine. Cocorigo! Băi, Ermac, dați punguța cu doi bani! Mână mai tare, viziteu! Ai adormit în cap la trăsurii? Cocorigo! Ca vântul și ca gândul voi goni roibul, stăpâne. Cocorigo! Nu-ți mai face inimă rea.
cărină! Maierman, dați pompuța cu doi bani! Mai, ia cocoșul lista obraznic din seama afară și aruncă-l în fântâna aceea. Poate i-o pieri pofta de strigat. Cocorigo! Prea bine, boierule. Cocorigo! Ai mare dreptate. Ne-a amețit de cap cu chirăitul lui. Cocorigo! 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 Atunci, vizitiul prinse iar cocoșul de gât și îl aruncă în fântâna cea adâncă, după cum îi porunci boierul. I-am închis pliscul, boierule, pentru tot restul zilelor. Cocoșul, văzând în ce primejdie mare a intrat, se apucă a înghiți pe nerăsuflate apa din fântână până o secăt pe doamnă. Ieși pe marginea fântânii și începu să strige cât îl țineau putere. Cucurigo! Cucurigo! Încăpățânat, cocoșul nostru porni și el pe urmele trăsurii, ajungând în cele din urmă la conacul boierului. Se duse glonț la ograda cu orătănii, plimbându-se țanțoș prin fața cuibarului cu găini. Surată, ai mai văzut tu cocoș atât de chipeș și de țanțoș ca ăsta? Bă, așa mândrețe de cocoș, nici că am mai văzut prin apropiere. Se vede treaba că nu-i de pe tărâmurile noastre. Cot, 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 cădac. Dar ce vă mirați așa? Cârcotașelor, n-ați mai văzut cocoș în viața voastră? Ba, am mai văzut, dar nu ca tine, cot, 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 deac. Da, cocoșul cel viteaz și încăpățânat nu uită de ce a venit la curtea boierului și se duse glonț la fereastra acestuia. Se așeză boierul bine la masă să cineze după un drum așa de lung și cu peripeții, că numai cel auzi iar strigând. Ha, ha,
Guriga! Băi, Ermar, dați punguța cu doi bani! Cucuriga! Băi, Ermar, dați punguța cu doi bani! Măi! Măi, că mi-am găsit beleaua cu dihania asta de cocoș! O să-i fac eu de petrecanie căpățânosului aista! În furia din cale afară, boierul cel lacom și hain îi porunci bucătăresei să prindă cocoșul și să-l azvârle în cuptorul plin de jerate și să pună și lespedea la gura cuptorului. Bucătăreasa, că-i noasă la inimă, făcu după cum îi porunci stăpânul. Atunci, cocoșul nostru, isteț din fire, începu a vărsa toată apa ce-o înțeleagă peste jerate și-l stinse dintr-o suflare. Ba mai făcu șoapă raie în casă, de-o apucă turbarea pe bucătăreasa cea câinoasă. Împinse cu ciocul lespedea de la gura cuptorului și ieși afară nevătămat. Punguța cu doi bani! Mai! Mare dandana mi-a căzut pe cap! Cucoșul ăsta e un împielițat și jumătate! Văd bine că nu i-am venit de hac până acum în niciun fel! Cacărigă! Băi, Ermar, dați punguța cu doi bani! Vezeteu! Ia-l de pe capul meu și-l zvârle în cireada boilor și a vacilor! Poate vreun buhai înfuriat i-a venit de hac. L-a luat în coarne și-om scăpa de belea. Ai dreptate, boierule. Cred că numai așa putem scăpa de bezmeticul ăsta. Fără să stea prea mult pe gânduri și lipsit de milă, vizitiul prinse cocoșul și l-a zvârli în cireadă. Cocoșul, bucuros nevoie mare, începu a înghiți pe nerăsuflate la buhai, la boi, la vaci, la viței, până a înghițit toată cireada și a făcut un pântece mare, mare, cât un munte. Boiermari, dați punguța cu doi bani! Până aici ți-au fost zilele. Stai că-ți fac eu de petrecanie. Te arunc eu cu mâna mea în histeria cu galben. Poate lacom cum ești, îți va sta vreunul în gât și-om scăpa de tine. Cucurino! Și cum zise asta, umflă cocoșul de aripă și îl zvârli în visterie, căci de mult bănet ce avea, nu-i mai știa numărul. Cocoșul înghiți cu lăcomie toți banii și lăsă toate lăzile goale. Ieși de acolo și se duse direct la fereastra boierului. Boier mari, dă-ți punguța cu doi bani! N-ați punguța cu doi bani! Și pleacă de la casa mea să nu te mai văd! Că n-a fost lucru curat la mijloc cu tine! Și făcându-i se lehamite de așa dandana mare, boierul îi a zvârlit cocoșului punguța cu doi bani. Piei din fața ochilor cât mai repede cu putința! Cocoșul luă de grabă punguța și plecă bucuros nevoie mare spre casă. Atunci, toate păsările din ograda boierească, văzând voinicia cocoșului, se luară după dânsul, de ți se părea că e o nuntă, nu altceva. Gaga,
Ei, vai ce mare și frumos s-a făcut cocoșul nostru! Oare ce minune s-o fi petrecut cu el? Ia nu mai clevetiți atâta și nu vă mai minunați în plină zi! Ori n-aveți altceva mai bun de făcut? Cucurigă! Moșneagul nostru, cum a auzit glasul cocoșului, ieși din casă bucuros că s-a întors și când își aruncă ochii spre poartă, ce să vadă? Stăpâne, așterne un țol aici, în mijlocul ogrăzii, că de-acum înainte n-o să mai ai grija zilei de mâine și de foame nu vei mai suferi. Cocoșul scutură puternic din aripi și îndată se umplu ograda și livada moșului pe lângă păsări și de cirezi de vite, iar pe țol tornă o movilă de galben care străluceau la soare, dezluau ochii. Moșnege, fii bun și dă-mi și mie niscaiva galbeni, că mare trebuință am de ei. Bă, mai pune-ți pofta în cui, măi, babă? Când eram sărman și hămesit de foame și ți-am cerut ouă, știi ce mi-ai răspuns? Bate acu și tu găina să-ți aducă galben, că așa am bătut și eu cu coșul, știi tu din acui pricină, și iată ce mi-a adus. Măi, moșnege, mă, oare să fie în stare găina mea de o asemenea ispravă mare cum a fost cocoșul tău? Păi nu te lăudai tu, măi, femeie, că găina ta e mai vrednică și mai destoinică decât alte orătenii? Și că face 2 ouă pe zi? Atunci baba, nemai având ce spune, se duse la cuibar, apucă găina de coadă și o aruncă în stradă. Biata găină, cum scăpă din mâinile babei, o luă la fugă pe drumuri, zăpăcită și cotcodăcind în gura mare. Și cum mergea ea așa pe drum, găsi o mărgică drept în mijlocul drumului și tare se mai minună. Înghiți pe loc mărgica, apoi se întoarse repede la babă. Cucurigă! Cucurigă! Găina, cum ajunse acasă la babă, se puse direct pe cuibar și după vreun ceas de ședere sări de pe cuibar cotcodăcind. Draga băbuții, ia să văd ce minune ai săvârșit! Vai de mine! Pentru o mărgică ai făcut tu atâta gâlceavă? Văzând baba, ce rușine mare păți cu găina care o mărgică, o apucă cu atâta ură și o bătu pe biata găină de-i săriră fulgii. De atunci, moșneagul trăi cu cocoșul nostru în belșug și în destulare. Cucurigă! Pe babă de milă o puse găinăreasă ca să nu moară de foame. Iar pe cocoșul cel isteț îl purta în toate părțile după dânsul, cu salba de aur la gât și gătit ca de sărbătoare, de parcă era vreun prinț și nu un cocoș de făcut cu borș. Iar eu încălecai pe-o șa și vă spusei povestea așa.